Părinte, când fac o greșeală și văd că ceilalți m-ar fi putut opri de la săvârșirea ei, le cer socoteală. Chiar și atunci când vrei să te îndrepți, trebuie să ai pretenții numai de la tine însăți. Dar tu faci ca și copiii mici, care au numai pretenții. Dar oare când voi crește, părinte? Când voi înțelege că am și îndatoriri? Când te vei micșora? Adică atunci când vei cultiva smerenia și dragostea. Părinte, Sfântul Isaac Sirul spune: micșorează-te pe tine întru toate față de toți oamenii. Cum se poate face aceasta? Prin purtarea smerită. Într-o familie, într-o mănăstire, etc., atunci când există duh de nevoință pentru cultivarea duhovnicească și se smerește unul față de celălalt, aceasta îi ajută pe toți, precum în biserica primară, unde se făcea spovedanie publică și toți se ajutau între oaltă. Cel care se smerește primește har de la Dumnezeu, iar apoi îi ajută și pe ceilalți. Purtarea smerită niciodată nu-l rănește pe celălalt, fiindcă cel smerit are întotdeauna și dragoste. Părinte, ce anume mă poate ajuta să simt că sunt mai prejos decât toate surorile? Ca să te simți mai prejos decât toate surorile, trebuie să te gândești la nenumăratele daruri pe care Dumnezeu ți le-a dat și pe care tu nu le-ai înmulțit. Să-ți spui în sinea ta: am învățat să bat în toacă, adică am învățat să pălăvrăgesc, dar n-am izbutit încă să-mi înmulțesc talanții. Când omul se vede pe sine mai prejos decât toți, jos de tot, de acolo se ridică sus în cer. Dar noi ce facem? Ne comparăm pe noi înșine cu ceilalți și tragem concluzia că suntem mai presus decât ei. Și decât acela sunt mai bun, spunem noi, și decât celălalt. Eu nu sunt ca și acesta. Însă, din clipa când primim gândul că celălalt este mai prejos decât noi, nu mai putem fi ajutați. Recunoașterea virtuții celuilalt este o dovadă de smerenie? Desigur, atunci când îl ai la evlavie și îl iubești pe cel care are virtutea, aceasta arată că ai smerenie și iubești cu adevărat virtutea. Un semn al sporirii duhovnicești este și acesta: să nu socotești important lucrul bun pe care îl faci, iar cel mai mic bine al celuilalt să-l vezi mult mai mare decât al tău, adică întotdeauna prețuiești ceea ce au alții bun. Atunci, harul lui Dumnezeu se pogoară din belșug. De aceea, cel care crede că ceilalți sunt mai presus decât el, de fapt, este el însuși mai presus decât toți, fiindcă are harul lui Dumnezeu. Toți oamenii au slăbiciuni, au însă și lucruri bune, pe care fie că le-au moștenit de la părinții lor, fie le-au dobândit prin nevoință. Unul 10%, altul 30%, altul 60%, altul 90%. Prin urmare, fiecare dintre noi putem lua ceva bun de la celălalt, spre a ne folosi și spre a folosi. De altfel, acesta este Duhul ortodox. Eu mă folosesc chiar și de la copiii mici, chiar dacă nu o arăt, pentru ca ei să nu se mândrească și să se vateme. Părinte, care este cea mai înaltă lucrare duhovnicească pentru monah? Nu-ți amintești ce i-a răspuns Ava Sisoie acelui monah care i-a spus că mintea lui se află neîncetat la Dumnezeu? Acesta nu este un lucru mare, ci lucru mare este să te ai pe tine mai prejos decât toată zidirea. Cum poate, părinte, cineva să se simtă mai prejos decât toată zidirea? Într-o zi, cercetându-mă pe mine însumi, încercam să găsesc un animal cu care să mă pot compara și am ajuns la scarabeu. Însă, atunci când am observat ce face, am văzut că sunt mai rău decât el. Știi ce face scarabeul? Taie în bucățele bălegarul pe care îl găsește pe drum. Îl face mingiuțe, le rostogolește în afară și astfel curăță drumul.
Văzând așadar lucrarea lui, mi-am spus în sinea mea: ești mai rău chiar și decât scarabeul, pentru că acesta, o insectă atât de mică, curăță drumul de gunoi, pe când tu, om făcut de Dumnezeu, cu păcatele tale aduni bălegar în templul lui Dumnezeu. Vreau să spun că, cu cât omul cugetă mai mult la binefacerile lui Dumnezeu și vede că nu se face vrednic de ele, se simte tot mai vinovat și mai rău decât toți oamenii, mai rău decât toate animalele, mai rău chiar și decât diavolul. Căci își spune în sinea sa: diavolul a păcătuit cu gândul o singură dată, pe când eu păcătuiesc în fiecare zi, atât cu gândul cât și cu simțurile, deci sunt mai rău decât el. Părinte, nu este periculos să cugete cineva că este mai rău decât diavolul? Este periculos numai pentru omul care nu are vitejie duhovnicească și se deznădăjduiește ușor. Unul ca acesta trebuie să-i spună diavolului: oricum aș fi, sunt mai bun decât tine. Prin urmare, nu mă va lăsa Hristos, ci nădăjduiesc că mă va mântui. Însă unul care are vitejie poate spune: diavolul face bine cu lucrarea lui, dar eu ce fac? Părinte, în cartea Părinți Aghioriți ați scris că demonii l-au bătut pe bătrânul Evlogie. Cum de a îngăduit Dumnezeu acest lucru? Cine a mâncat bătaie? Bătrânul Evlogie. Nu, demonii au mâncat bătaie. Și în cazul în care Dumnezeu îngăduie ca un om să-l bată pe un altul, iar acela primește cu smerenie, cel care se schilodește în cele din urmă este acela care bate. Ia spune, diavolul, de ce se teme mai mult? De smerenie, părinte. Iar eu credeam că se teme mai mult de mândrie, fiindcă se simte complexat. Mândru și eu, zice, mândru și el, unde ajungem? Da, măi copile, așa este. De smerenie se teme diavolul, asta îl schilodește. Diavolul nu poate sta acolo unde există smerenie. Smerenia îl luminează pe om și așa nu se împiedică niciodată în calea sa duhovnicească, ci depășește toate piedicile pe care îi le pune ispititorul. Vă amintiți de Antonie cel Mare, care a văzut cursele diavolului întinse peste tot pământul? Cine poate să scape de ele? A strigat el. Și îndată a auzit o voce spunându-i smerita cugetare. La Sinai, la sihăstria Sfintei Epistimia, unde locuiam, se afla acolo o cazemată, care avea o bisericuță și o chilioară. Deasupra lor se afla muntele, iar în partea de jos un zid înalt de vreo 4-5 metri. Acolo, într-o margine, pusesem un lemn și pe el rindeluiam bucățile de scândură pentru iconițele sculptate pe care le făceam. Într-o zi, pe când rindeluiam acolo, rostind rugăciunea lui Isus, am auzit deodată o voce spunându-mi: poți să te arunci jos peste zid și să nu pățești nimic? Mă întorc și văd o umbră neagră cu un cap mare. Măi, și aghiuț ăsta, zic. Dar eu n-am dat importanță. Însă el continua să stea și nu voia să plece. Poți să te arunci jos și să nu pățești nimic, zicea el. Eu însă mă făceam că nu aud. Timp de un sfert de oră a repetat același lucru. Mare comedie. La un moment dat îi spun: hai, o să arunc o piatră. La aceasta nici Hristos nu s-a gândit, mi-a spus el. Ei, atunci m-am indignat. Hristos era Dumnezeu, îi spun. Nu era un caragios ca mine, care stau și casc gura la tine. Hai, pleacă de aici. Atât i-a fost. Și îndată a dispărut. Diavolul nu poate doborî un suflet acolo unde există smerenie. Cel smerit nu cade, fiindcă pășește pe pământ. Știți ce a pățit bătrânul Avacum când se nevoia în pustia Viglei? Într-o zi,
pe când se ruga cu metaniile pe o stâncă, îi apare deodată diavolul ca un înger de lumină. Avacum, îi spune, m-a trimis Dumnezeu să te iau în rai, căci ai devenit deja înger. Vino să zburăm. Dar tu ai aripi, îi spune bătrânul Avacum. Eu însă cum voi zbura? Și părutul înger îi spune, și tu ai aripi, dar nu le vezi. Atunci bătrânul Avacum și-a făcut cruce și a spus, Maica Domnului, cine sunt eu ca să zbor? Părutul înger s-a transformat într-o capră neagră cu aripi de liliac și a dispărut. Vedeți cum prin smerenie putem pricepe cursele diavolului? Părinte, cum se face că un om se schimbă într-o lună, iar altul se nevoiește ani de zile și tot nu sporește? Voi ce spuneți? Cum de se întâmplă aceasta? Mie îmi spune gândul că, dacă omul se smerește și cere mila lui Dumnezeu, El îl ajută și așa sporește. Așa este. Este nevoie de smerenie. Sporire duhovnicească există acolo unde există și multă smerenie. Toți cei care au găsit calea smeritei cugetări înaintează în viața duhovnicească repede, statornic și fără osteneală. Încă nu am înțeles ce este această putere mare, care este smerenia. În ea stă toată sporirea duhovnicească. Cu cât se smerește cineva, cu atât primește mai mult har de la Dumnezeu și cu atât sporește mai mult. Câtă putere are smerenia și cu toate acestea, oamenii nu o pun în valoare. Părinte, un suflet smerit duce o luptă duhovnicească mai ușoară? Desigur, căci, dacă îl imboldești puțin pe cel smerit, aleargă mult. Ia o bilă și aruncă-o într-o parte și se va rostogoli. Aruncă-o în cealaltă parte și iarăși se va rostogoli. Fiindcă este netedă, ea nu se împiedică de nimic. Părinte, este posibil ca, străduindu-se cineva, să cultive smerenia, să se umilească neîncetat pe sine și astfel să cadă în deznădejde? Nu, căci smerenia adevărată aduce nădejde, iar nu deznădejde. Egoismul aduce deznădejde, fiindcă cel egoist se încrede în el însuși, pe când cel smerit nădăjduiește în mila lui Dumnezeu. Din zdrobirea smereniei crește încet, încet omul duhovnicesc, iar apoi toată viața omului este o mare nevoință, plină de mărinimie. Cu toate acestea, el înaintează mereu cu multă nădejde în Dumnezeu, ci devine deznădăjduit de sinele său, în înțelesul cel bun, adică deznădăjduit, dezamăgit de propriul eu. Un om care nu are o stare duhovnicească bună, simte și el nădejdea în mila lui Dumnezeu? Și de unde știe cineva dacă are stare duhovnicească bună? Un singur lucru poate ști omul, că nu are stare duhovnicească bună. Și să o aibă, tot nu o vede, căci atunci își vede propria păcătoșenie. Căci cel care se nevoiește pentru sporirea duhovnicească nu vede niciodată că a sporit, ci își vede numai căderile sale. Părinte, văd că nu-mi place să mă nevoiesc în ascuns. Nu cumva de aceea simt înăuntrul meu un gol? Tu, numai de nebună pentru Hristos nu ești bună. Lucrul acesta cere multă smerenie. Dacă vrei să iubești nevoința în ascuns, citește viața cuvioasei Isidora, ca să cunoști ce galbeni avea Sfânta, ce virtuți avea și să arunci banii tăi falși, ăia de aramă, iar de acum încolo să aduni galbeni de aur și să-i ascunzi în inima ta și să-i zăvorești bine, ca să nu-i fure aghiuță. Nebunii pentru Hristos nu sunt goi pe dinăuntru, ci revarsă din prea plinul dragostei cu care i-a umplut Dumnezeu. Mari sfinți sunt aceștia. Ei parcă spun neghiobii, dar în realitate dau sfaturi înțelepte, care au foarte multă profunzime. Smerenia lor este foarte mare și nu se socotesc deloc pe ei înșiși. De aceea și Dumnezeu îi învrednicește
să cunoască tainele dumnezeiești și să dobândească multe harisme. Părinte, cum de unii farasioți, deși îl vedeau pe Sfântul Arsenie, făcând atâtea minuni, nu îl înțelegeau, ci îl judecau greșit? Sfinții mai mult se nevoiau să-și ascundă bogăția duhovnicească decât să o dobândească. Sfântul Arsenie își ascundea și el virtuțile sub diferite cojoace și era firesc ca oamenii superficiali să nu-l vadă și să-l judece după cojoacele din afară, adică după ciudățeniile prefăcute pe care le vedeau la el. Adică Sfântul, vrând să fugă de admirația oamenilor, se străduia întotdeauna să le arate opusul fiecăreia dintre virtuțile pe care le avea. Firește, câți aveau virtuți ascunse, înțelegeau ce comoară ascundea Sfântul. Eroii cei smeriți și ascunși ai lui Hristos se arată a fi cei mai înțelepți din lume, căci reușesc să-și păstreze comoara duhovnicească în vistieria lui Dumnezeu. De aceea, să simțim multă bucurie când trăim în ascuns, căci atunci vom vedea fața lui Dumnezeu în viața viitoare, simțind prezența lui lângă noi încă din această viață.